Prima rundă de discuții este cu următoarea temă. Cum poate susține școala dezvoltarea alfabetizării digitale în rândul elevilor, dincolo de programa școlară pe care o avem în prezent? Și avem 5 invitați, o să-i rog să vină alături de mine aici pe scaune. În primul rând, din nou, Raluca Neculescu-Balaci, te rog să revii, Raluca, mulțumesc foarte mult. Apoi, Bogdan Cristescu, secretar de stat în Ministerul Educației. Vă rog, domnule Cristescu. Viforel Dorobanțu, director al școlii numărul 1, Curcani, Călăraș. Mulțumesc, domnule Dorobanțu. Paul Apostol, fondator Digital Nation. Te rog, Paul, să vii pe scenă. Și Rareș Floroiu, l-am lăsat la final. Rareș este un tânăr elev, mulțumesc foarte mult că ai venit, Rareș. Ne așezăm și începem. Mulțumesc mult că sunteți astăzi alături de noi. Tema v-am anunțat-o. Cum putem să susținem lucrul ăsta, da, dincolo de ce prevede programa școlară. Acum însă, întrebarea ar fi în felul următor. E alfabetizarea digitală o materie în sine care ar merita studiată în școală? Sau mai degrabă ar trebui să fie doar un fir roșu, așa, care să traverseze tot parcursul școlar al elevului? Începem cu tine, Raluca. Mulțumesc. Se pare foarte interesant cum încercăm de fiecare dată să inventăm noi materii în sistemul educațional din România și cred că ar trebui să ne uităm la ce există deja. Și noi la UiPath Foundation suntem foarte preocupați de cum putem să dezvoltăm competențele digitale în rândul copiilor care lucrăm în 18 județe din toată țara, vorbesc de toată Moldova, tot sudul României, plus București și Cluj. Am făcut o analiză, ne-am uitat la TIC, la toate manualele de TIC și am luat cadrul european de competențe și colega mea, Oana Hera, e aici în sală, ea este responsabilă de această analiză care e foarte interesantă și ne-am dat seama că, în mare, TIC acoperă competențele digitale pentru copiii din România, însă sunt anumite zone complet descoperite. Și cred că mai curând întrebarea ta, Claudiu, e despre cum putem optimiza ce există în momentul de față în sistem și mai mult de atât cum putem să ne asigurăm că aceste competențe despre care a vorbit Dragoș mai devreme sunt cuprinse în curicula oficială și cum sunt actualizate în fiecare an. Pentru că și aici mă uit la domnul Cristescu, pentru că îmi dau seama că Ministerul Educației trebuie să se uite și la această perspectivă. Ce aș vrea să mai punctez în legătură cu această curiculă legată de TIC e că trebuie să ne uităm și la modul în care e implementată în momentul de față în România. Pentru că noi avem foarte multe informații de la copiii și adolescenții cu care lucrăm că în unele situații orele de TIC nu se țin pe bune. Și atunci cred că trebuie să ne uităm pe de-o parte cum aducem competențele digitale din cadrul european în TIC, cum ne asigurăm că această materie se întâmplă în realitate, nu e doar pe hârtie, și la fel cum actualizăm curicula în mod constant ca să facem totuși față la această schimbare foarte rapidă care se întâmplă în tehnologie în jurul nostru. Aș duce lucrurile și mai departe și aș spune că e foarte important să folosim și instrumentul de evaluare a competențelor digitale. E gratuit, e calibrat la cadrul european și ne poate da în sistemul educațional din România o idee despre nivelul la care se află copiii și mai mult de atât cât de mult funcționează TIC pentru a dezvolta competențele digitale. Mulțumesc foarte mult, Raluca. Ce ai făcut tu e să pasezi niște întrebări către domnul secretar de stat, de fapt. S-a așezat lângă mine, așa, facem o precizare cu voia dumneavoastră. În afară de Raluca, rugămintea mea, respectăm singura doamnă prezentă, din păcate astăzi doar o doamnă avem, în afară de Raluca o să am rugămintea, ca să ne putem încadra într-un timp, așa, să încercăm cumva să
Ne concentrăm răspunsurile fiecare în câte 2 minute. Dacă suntem de acord cu toții, ar fi excelent. Domnule secretar de stat, v-a pasat aceste întrebări? Mi-ați pasat, începusem să sper, pentru că timerul la început la mine scria 20 de minute, nu 2, dar a fost doar un glitch. Sunt extrem de multe de spus. Este clar că nu putem vedea competențele digitale doar ca o materie. Nici nu cred că ar fi ok. Eu glumesc des cu trimiteri la gândirea critică, care este în planul cadru. Copilul meu are gândire critică astăzi de la 9 la 10, în rest nu trebuie să gândească critic. Nu trebuie să vedem lucrurile așa. Este clar că ceea ce ține de competențele digitale sunt competențe transversale. Și nu vorbim numai de cele 5 arii de care spunea Dragoș. Chiar dacă intrăm în profunzimea lor și o să vedem că cel puțin la partea de safety, sigur, vorbim de siguranța pe internet de navigare. Vorbim de siguranța datelor personale și de felul în care îi respect pe ceilalți. Dar vorbim în primul rând de sănătate emoțională. Vorbim de protecția mediului în felul în care ne folosim noi device-urile. Deci vă dați seama, abordarea este total crosarie. Total crosarie. Deci nu putem să reducem lucrurile la disciplina TIC. Mulțumesc, Raluca, și sper că acea analiză a manualelor va ajunge și la noi. Din noi trebuie să avem în vedere faptul că întotdeauna programa este cumva în urma evenimentelor, pentru că se adresează unei nevoi identificate. De acest motiv, studiile acestea sunt foarte, foarte importante. Și important nu este doar ceea ce scrie în program, este și felul în care se fac lucrurile. Sigur, aș vorbi foarte mult și aș dezvolta, dar aș da un exemplu foarte, foarte simplu. În programa de primar de matematică, la folosirea datelor, este folosirea instrumentelor de calcul tabelar, că e un Excel, că este altceva. Mă întreb, și dacă ne-am întrebat acum copiii care sunt de ciclu primar și învățătorii, atunci când compară două numere sau când trebuie să identifice într-un format tabelar cel mai mare număr, câți dintre ei aplică regula? Comparăm numărul de cifre, vedem care este cifra mai mare între cifra zecilor și câți aplică un sort. Lucru care este prevăzut în program. Deci, dincolo de programă, contează ceea ce facem. Mai am doar 2 secunde și spun un singur lucru laudativ pentru parteneriatul vostru, laudativ pentru ICILS, pentru că Dragoș știe că și acolo colaborăm, și din nou un lucru care trebuie reanunțat, că nu este în premieră, faptul că în ciclul următor PISA 2025 noi am cerut și am plătit și chestionarul pentru ICT, pentru că avem nevoie de o clară stabilire a competențelor către care plecăm. Pentru că ai noștri copii și noi, eram la cealaltă conferință în care vorbeam de cetățeanul digital din Estonia, vom trăi și vom învăța, lifelong learning-ul va fi într-o comunitate digitală. Vom învăța, învățăm deja în cursuri Moodle, vom învăța în ceea ce va fi. Este clar că trebuie să știm unde stăm și, într-adevăr, să avem o identificare de cauzalitate ca să nu tratăm boala, ci să o prevenim. Mulțumesc foarte mult. De la minister mergem în școală, căci avem date, facem politici, dar până la urmă sunt niște profesori care le aplică. Și ținem cont de ele și un răspuns extrem de direct la ce ați întrebat ar fi că facem pe lângă program, dacă e să fim chiar sinceri. Și aș aduce 2 probleme în discuție. Prima ar fi că în intervalul clasa pregătitoare, clasa 4-a, nu se face nimic în zona asta și noi resimțim o nevoie să se facă. Și dacă avem norocul să avem în școală învățători care au abilități în zona asta, ei chiar fac. Și ar mai fi o altă problemă legată de programa D, și hai să fim realiști acum cum numim această disciplină, se numește informatică și TIC. Și nu întâmplător se numește informatică și TIC, pentru că, dați-vă seama, în clasa 5-a, copiii sunt obligați să învețe despre algoritmi, venind din spate cu un bagaj nu foarte solid pentru care să se pună o bază în acest sens. Ce am încercat să facem noi la școala din Curcan, unde sunt eu director, fiind școală pilotă, am putut să avem derogare de la respectarea programelor școlare, am putut să modificăm programele cel puțin la partea de gimnaziu. Și cumva partea de algoritmi, prin bunăvoința și priceperea domnului profesor Marian Cârlig, am pus-o cumva în clasa 6-a, urmând ca în clasa 5-a chiar să facem lucrurile astea. Ce aș vrea să spun? Faptul că ceea ce înseamnă alfabetizare digitală, și mă gândesc chiar că ar fi, nu știu acum, eu tind să cred că ar trebui să introducem materii noi, pentru că unele dintre cele de acum ar trebui scoase. Asta e altă discuție.
Dar chiar ar trebui să denumim această disciplină alfabetizare digitală, pentru că dacă îi spun informatică și TIC, evident că sunt restricționate de niște lucruri clar legate de metodica acestei discipline, de ceea ce cu ce trebuie să împuneze această disciplină, și s-ar putea să nu ajungem la rezultatul pe care ne dorim, ci doar să bifăm o acțiune, ceea ce nu e foarte corect pentru elevi, în primul rând. Repet, dacă am introduce educație digitală, sau mai bine zis, alfabetizare digitală, evit să spun educație digitală, că s-ar putea să fie prea pretențios numele, din ciclul primar, pe care să o continuăm în ciclul gimnazial și în ciclul liceal, ar fi, din punctul meu de vedere, un lucru bun. Vă mulțumesc foarte mult, domnule profesor. O să continuăm discuția pentru că e foarte important. Îmi dau însă seama acum, uitându-mă sau reamintindu-mi cum Dragoș explica stratificat care sunt acei predictori ce ne pot spune ce se întâmplă cu alfabetizarea digitală a copiilor. Aș fi foarte curios să văd cam procentual, cam cât ar ocupa un alt predictor pe care e mai greu să-l inclus, dar nu e imposibil, alfabetizarea digitală a profesorului. E clar că ar trebui să începem și de acolo. Dacă nu cumva cei 10%, ne spuneai Dragoș, părinții contează în alfabetizarea digitală a copilului, cam ce procent ar fi, cam ce procent ar cântări alfabetizarea profesorilor? E o curiozitate. Suntem într-un cadru în care se lucrează cu date concrete pe care eu nu le am, dar pot să spun așa. Evident că într-o clasă, chiar și de primar, chiar și de gimnaziu, nivelul de alfabetizare digitală al elevilor este mai mare decât nivelul de alfabetizare al profesorilor. Și nu neapărat din reavoința a profesorilor, ci evident din decalaje pe care deocamdată nu putem să le acoperim încă, dar, repet, ce am spus înainte, avem noroc că avem câțiva profesori, câțiva învățători, și nu neapărat profesori de TIC, vorbesc de profesori de diferite discipline care înglobează în procesul de predare-învățare digitalul. Că învață să folosească fiecare dispozitiv, că învață să folosească platforme de învățare, depinde de fiecare profesor câtă imaginație are în zona asta. Aici avem de-a face cu pasiunea unor profesori, nu cu o masă mare de profesori. Cel puțin vorbesc în numele școlii mele. Domnule secretar de stat, e o discuție liberă, așa că... Da, bine. Mă gândeam dacă se ridic mâna, uneori este bine să te simți din nou copil. Aș fi ridicat. Ideea este următoarea. Este clar că colegii noștri profesori din România au făcut un salt fantastic în perioada pandemiei. Este clar că ceea ce se învățase odată nu mai este actualizat. În aceeași măsură, așa cum spuneam, chiar trebuie să vedem aceste competențe digitale pe toate planurile lor, de la lucru cu date până la safety, până la problem solving, da? Una dintre arii este problem solving, care nu este legată doar de TIC sau de... Este problem solving, e drept, în mediul digital. Și atunci, este clar că a fost o creștere a competențelor digitale ale profesorilor, dar în opinia mea, nu foarte coordonată. În aceeași măsură, prin proiecte cum este Credu și tot, s-au dezvoltat foarte multe resurse digitale, numai că aceste resurse digitale, iarăși, din punctul meu de vedere, aș vrea să văd o creștere a modificărilor, pentru că resursele digitale nu trebuie doar folosite, ci trebuie reutilizate, modificate, adaptate. Acest proces de modificare și adaptare clar este legat de nivelul de competențe. Un lucru mai spun, că automat Ministerul are toate aceste lucruri în vedere și încearcă să găsească soluții și, dincolo de DIG-Compul pentru profesor, care este tradus și pus pe cele 6 niveluri similar cadrului limbilor, A1, A2, B1, B2, C1, C2, deja este un an de când este ordinul de ministru și avem prin PNRR alocate fonduri pentru 100.000 de profesori care să fie formați. Și vorbim de perioada următoare, 100.000 de profesori din cele 220.000 de norme, este important. Paul, te rog. Mă bucur că ați menționat programul de formare a profesorilor. Acum 2 ani am avut ocazia să susținem 40.000 de profesori într-un program de ajutorare a lor să facă față în partea asta de online și cred că este foarte important cum se face această formare. Avem deja foarte multe programe de formare care formează mai mult sau mai puțin și din punctul nostru de vedere experiența a fost extrem de grea.
din multe puncte de vedere. În primul rând, am realizat că o parte din profesori aveau un mod de viață care trebuia schimbat de pe o săptămână pe alta. Adică și noi acum, pentru noi care suntem digitalizați, e ușor să spunem, da, ar trebui profesorii să învețe. Însă, dacă și nouă ni s-ar schimba de mâine viața și ar trebui să facem lucrurile complet diferit, există o rezistență la schimbare, există o frică, există o teamă. Însă vestea bună a fost că după prima săptămână, noi numim painful beginning, deci după prima parte în care de fapt ai mai multă frică, teamă de necunoscut, când vezi și începi să creezi într-un spațiu în care ai prins un pic de dexteritate, toți profesorii și-au dat drumul la creativitate, au început să stea seri și nopți și weekenduri continuu să își, să-și editeze fiecare bucățică din clasa lor pe care o pregăteau. Adică au depus un efort mult mai mare pentru crearea de conținut la detaliu față de orice alt furnizor, dacă ar fi fost plătit să facă chestia asta, și asta pe noi ne-a impresionat. Și aici recomandarea noastră, care am trecut printr-un asemenea, să zic, program, este să punem accentul și pe componenta de suport și susținere morală, pe componenta de a-i ajuta pe profesori să treacă și a-i să treacă pe celălalt mal, da? Pe malul digital, să zic, și a-i ține într-un program intensiv și tehnic. Adică trebuie dexteritate în platforme, trebuie să înțeleagă cum să se folosească, trebuie multe ore, programul trebuie să nu fie scurt și așa mai departe. Și cred, apropo de întrebarea ta, Claudiu, cred că procentul este mai mare în influența pe care o au asupra elevilor, în cum elevii pot să devină alfabetizați digital. Și vreau să mai spun un singur punct, acum gândindu-mă deja la elevi, pentru că lucrăm cu foarte mulți tineri din multe regiuni în programe de formare digitală, cred că trebuie să ne uităm un pic și dincolo de alfabetizare digitală, pentru că există acum un nou risc, și anume spațiul de atenție, fragmentarea, cât de mult poți să fii focusat. Alfabetizarea digitală poate să zică, ok, pot să rezolve o problemă folosind tehnologia, dar s-ar putea să fie doar genul de probleme scurte. S-ar putea să nu poți să stai 3 ore focusat. Noi, ca generație, am avut o copilărie în care am avut momente în care nu făceam 10 lucruri diferite. Acum s-a schimbat, da? Și uitându-mă la graficul pe care l-a arătat Dragoș mai devreme, faptul că crește natural e o chestie foarte bună, însă îngrijorarea noastră este cât din acea competență, alfabetizare digitală, se poate pune într-un proiect, într-un produs, care are nevoie de o altă dinamică față de a sta câteva minute și a crea o problemă, față de a sta câteva ore. Și aici vorbim de modul cum îi antrenăm, capacitatea lor de focus, cât poate să studieze, nevoia lor de fragmentare, de diversitate masivă și ceea ce noi numim dopamina ieftină. Adică acum când ești într-un spațiu digital, social media, ai tot felul de bucăți din cele mai interesante, filme, seriale, citate și așa mai departe. A crea un produs, a fi inginer de sistem, nu ai atâta dopamină, nu ai atâtea lucruri. Și asta vine dincolo, e pasul următor, cred, la care ar trebui să ne uităm dincolo de alfabetizare digitală. Te rog, Raluca. Da, aici aș vrea să fac o mică completare. În setul de 21 de competențe digitale ai această zonă de well-being, această competență pe care copiii o pot dezvolta tocmai ca să gestioneze aceste provocări pe care le menționezi tu. Doamnă, domnilor, știți ce am făcut noi și ce facem noi de, cred, 20 de minute? Exact ce fac adulții de 30 de ani în această, de 20 de ani, de 23 de ani în această țară. Și anume, identificăm probleme, foarte țintit, venim cu soluții, elaborăm strategii, dar întotdeauna lăsăm la final întrebările pentru cei cărora li se adresează, știți? S-ar putea ca ei să vină cu soluții mai bune decât avem noi. Și îl salut pe Rareș. Rareș este un elev din Cluj, l-am cunoscut înainte, e reprezentantul unei generații, ca orice generație, cu copii mai buni, copii extraordinari. Rareș e în zona asta de
copil extraordinar. Salutare, Rareș! Salut, mulțumesc de invitație. Da, pentru mine... Ne asculta pe noi adulții, da? Da. Discuția mi se pare foarte interesantă, fiindcă sunt problemele bine punctate. Pentru mine, unul personal, ora de TIC e foarte bună. Deci ora de TIC, dacă ar fi un pic mai pusă în amprentă sau accentul pe ea, ar ajuta mult mai mult. Fiindcă în ora de TIC înveți un pic ce internetul, cum îl folosim, cum filtrăm informația. Dar îți dă doar basic-ul, doar baza. Nu-ți dă nimeni, nu te ghidează un pic să evoluezi tu. Spre exemplu, profesorul ar putea folosi platforme. Noi, de exemplu, la engleză folosim Kahoot-ul. Bun, de ce ne place Kahoot-ul? Are interfață foarte prietenoasă și înveți informația structurată și primești instant feedback-ul. Sau am putea folosi la celelalte materii, de exemplu, la religie, de la religie la fizică. Să folosească un profesor de fizică să ne arate cum pendulul respectiv se mișcă. Așa foarte mulți copii care învață vizual ar învăța mult mai ușor și cred că toți am învățat mult mai ușor. Eu așa am învățat. Și în continuare învăț. Cum și clasa 11-a ne lovim foarte des de problema cu site-urile false, de avut o grijă a informațiilor, cum o structurăm, cum dăm datele personale. Și într-un fel, compoziția asta informaticii, pe noi ar trebui să ne ajute ca și copii. Pe mine unul mă ajută. Și cum sunt și pasionat, am învățat și singur. Unde nu mi-a ajuns TIC-ul, am învățat singur, am profitat de toate oportunitățile de care am avut parte, cum a fost Fundația UiPath cu RPA-ul sau Ora de Net, unde am învățat strict în RPA Robotics, Progression, Automation, am învățat fix programare într-un program alcătuit de fundație, iar în ora de internet am învățat ce înseamnă securitatea în online, cum să ai grijă, cum să dai datele personale. Iar asta m-aș bucura să văd și în școală, să văd un pic, poate chiar în ora de dirigenție, să punem un pic accentul pe treaba asta de bullying, informație digitală, securitatea în mediul online. Da, vorbim, au fost foarte multe campanii și am participat din foarte multe, dar după ce s-a campania s-au lăsat mai moale cu ele. Nu s-a mai pus așa tare. Dar uite, are și o curiozitate. Tu te-ai simți în stare, tu acum nu mai ești copil, ești adolescent deja. Da. Tu te-ai simți în stare să predai, să fii invitat și să predai unor copii de clasa a 5-a, ciclu primar, să le predai noțiunile astea pe care nouă ni le povestești? Cred că da, aș fi capabil, fiindcă îmi place să explic lucrurile de genul. E interesant cum un copil, dacă îi dai o idee mică și îi place, de exemplu, copilului îi place fizica, și arăți, uite, ai programul respectiv în Google, să pui în practică ce ai învățat la oră. Și copilul o să se uite singur, tu îl ghidezi, el se uită și cu mânuța lui învață și o să înceapă să vrea tot mai mult. Și ești singur? Mai ai și alți prieteni care ar putea să facă lucrul ăsta? Nu, eu am în clasă destul de mulți și cred că generația asta, cum a fost și pandemia, ne-a ajutat pe noi, care ne-a plăcut informatica. Domnule secretar de stat, până pregătiți profesorii, sigur, cum ne explica și Paul, nu vă gândiți că e mai bine, și vorbesc foarte serios, să invitați copii de liceu și să asiste profesorii la orele astea de TIC, unde... Na. Și eu sunt foarte serios și iau în serios ceea ce spuneți, pentru că adevărul este că învățarea între peers, învățarea între cei de aceeași vârstă, este fantastică și are, în primul rând, credibilitate. Dacă mă întrebați pe mine care ar fi un plus pe care l-ar aduce o predare a copiilor sau tinerilor către ceilalți, uitați-vă ceea ce a spus domnul director aici de față. Întotdeauna profesorul știe mai puțin decât copilul. Vă dați seama că un coleg care intră cu această idee în minte și încearcă să facă ceva informatic, dacă el va sta cu apăsarea, să nu-i spun teama, că acei copii știu mai mult și îl vor judeca, este cam dificil, pentru că noi încă vedem cadrul didactic, din păcate, nu ca pe un facilitator, ci ca pe un... Tot din studiu mă uitam că un punct, un mare minus, acolo era capacitatea de a colabora și de a... Păi vă dați seama, și colaborarea și cooperarea este una dintre competențele digitale. Nu țineți captivă ora de TIC, predați-o tinerilor, că poate fi o soluție. Este de luat în seamă. Rareș, hai să te mai întreb un lucru.
Din punctul tău de vedere, în momentul de față, alfabetizarea digitală, sigur, pe toate ramurile astea, și emoțional, dar și tehnic și științific, pentru tine, în topul priorităților, interesele legate de școală, pe unde ar fi? Păi, pentru mine, eu nu fiind pasionat de robotică și așa, eu mă bazez foarte tare pe fizică și mate și chiar la topul lor ar fi TIC-ul. Fiindcă, da, TIC-ul e un pic subestimat și nu e așa tare accentuat, dar tot înveți minimul necesar. Înveți cum să faci un Excel, care sunt comenzile de bază, înveți cum te poți descurca cu help-ul din aplicație, ori de care ar fi, și te ajută pe viitor să înțelegi, să descoperi singur ce nu ai ști. Eu aș mai face o mică adăugire, pentru că uneori trebuie să vedem poate lucrurile mai puțin științific. Vorbeam de competența computațională sau de competența algoritmică. Atunci când britanicii au introdus, parcă în 2005, așa ceva pentru copiii de clasa 5-a, lumea a sărit în aer. Cum să faci algoritmică la clasa 5-a? Simplu, șotron în curtea școlii. Da? E un algoritm, e o regulă de urmat. Nu trebuie neapărat să-i spui algoritm ca să sperii. Deci de asta vă spun, lucrurile se pot face. Domnul director aici de față a făcut fizica în curtea școlii. Da? Și a avut efect. Deci, important nu este doar să schimbăm programele. În primul rând trebuie să ne asigurăm că în programe avem aceste lucruri. Uitați-vă ce spunea Rareș. Excel-ul la TIC. Normal ar fi ca Excel-ul să fie folosit la X discipline. Acum avem infrastructura necesară. Și atunci, adaptarea programelor este clar necesară acolo unde ajungem și la liceu, unde nu s-a mai schimbat din 2008, clar trebuie făcută. Pe de altă parte, diferența o face modalitatea de predare. Și, ca să mai spun un lucru cu care rămăsesem dator, pentru că Paul, care a fost mereu un suport pentru noi, l-a punctat. De ce este important că am făcut referire la ordinul acesta cu competențe digitale? Pentru că urmarea formării acelor colegi profesori 100.000 va fi o certificare recunoscută european și, iertare, nu va fi o formare de formă, nu vor fi certificați dacă nu vor atinge Domnule aceste secretar competențe. de stat, știți cât valorează pentru copiii ăștia certificările respective? Prea puțin. Va conta când profesorul intră în clasă încrezător, când profesorul intră în clasă știind ce are de făcut, va conta pentru copii. Cauzalitatea nu e directă, dar va conta. Da, sigur. Te rog, Da, Raluca, și aș vrea pe să urmă, domnul încadrez director. competențele digitale ale profesorilor în acest triunghi în care de fapt e o premisă foarte importantă pentru dezvoltarea alfabetizării digitale pentru copiii din România, special când vorbim de rural, unde decalajul e foarte puternic. Și triunghiul la care mă refer este legat de infrastructură digitală, conectivitate și competențele digitale ale profesorilor. Și din păcate, oricât de mult am vrea să comunicăm faptul că aceste criterii sunt bifate în toată țara, realitatea ne spune contrarul. Și cred că e esențial să ne uităm la școală ca la un catalizator pentru alfabetizare digitală și e absolut extraordinar ce faceți în școala dumneavoastră și e un model, însă avem nevoie să gândim la nivel sistemic cum ducem aceste bune practici în toate zonele din țară. Și așa cum sesizăm și noi munca pe care o facem la UiPath Foundation în comunitățile vulnerabile, raportul dintre resurse și vulnerabilitatea socială este unul proporțional. Cât o comunitate e mai săracă, cu atât resursele sunt mai limitate și atunci e important să ne uităm cum aducem infrastructura digitală cu toate provocările în astfel de zone, cum ne asigurăm conectivitatea la nivelul la care trebuie să fie, pentru că am văzut rutere prinse cu scoci în locuri în care doar acolo se prindea semnalul, în școli, din sate, din Botoșani, din Vaslui. Și la fel cum ajutăm profesorii din astfel de zone să deprindă aceste abilități, pentru că dorința există și noi vedem, e o sete de cunoaștere, dorință de a fi expuși la astfel de oportunități, pentru că și noi lucrăm cu profesori și cred că asta e oportunitatea sistemului în momentul de față, să, într-adevăr, să creăm condițiile cele mai potrivite pentru acești profesori, să susțină copiii în procesul de alfabetizare digitală. Ați punctat foarte bine. Iertare, știu că vreau să vă... Ați punctat foarte bine. Dar știți, și tocmai puteți și dumneavoastră să spuneți, banii care sunt puși la dispoziție pentru infrastructura digitală, aproape $1 miliard de euro, deci aproape 1 miliard, 900 și, deci infrastructura este avută în vedere, clar conectivitatea este avută în vedere, pentru că degeaba ai tehnologie dacă nu o folosești și în aceeași măsură, degeaba ai tehnologie dacă nu te învață cineva să o folosești, chiar dacă
ai posibilitatea. Și atunci, din acest motiv, Dragoș ar fi putut intra în foarte multe detalii și de la ICILS, că vorbim de toate aceste aspecte, sunt evaluate. Tot la fel și în ICT-ul de la PISA 2025. Deci, ați punctat foarte bine, sunt clar avut în vedere și le adresăm. Cât putem de bine. Niciodată, din păcate, nu va fi destul de mult sau de ajuns, pentru că întotdeauna apare ceva nou. Dar conștientizarea nevoii, adresarea nevoii, furnizarea finanțării și knowledge-ului și cunoștințelor, pentru că sunt extrem de importante, sunt avute în vedere. Iar uneori pilotate. Vă rog, domnule. Aș relua o discuție pe care noi am avut-o la cealaltă conferință privind pilotarea, legată de resursele pe care profesorii ar putea să le folosească. Și, din păcate, încă n-am ajuns la o concluzie de ce nu le-au folosit, ar fi, și aici chiar aș dori să-i aflu părerea lui Rareș, vis-a-vis de manuale digitale. Deci manualedigitale.edu.ro e un site, din punctul meu de vedere, și aici îndrăznesc să-mi pun toate editurile în cap acum, și mă refer acum la o politică publică, că domnul Ilescu spunea că ar fi bine ca din aceste studii să putem să elaborăm o politică publică. Rog Ministerul să gândească o partajare cumva a, să zicem, unui procent de manuale tipărite, care să fie preluat de aceste manuale digitale, care sunt incomparabil mai bune. Faptul că sunt interactive și nu vorbesc de variantă PDF, că mai există și varianta asta, că dacă îl vede PDF e digital. Nu. Sau interactiv. Nu. Deci vorbesc de acele manuale interactive care asigură, exact cum spunea și Rareș, diferitelor tipuri de inteligență pe care le are copilul, le asigură cele mai simple și mai plăcute căi de a ajunge la o informație. Ca să nu mai vorbesc de resursele, cred, ca să nu mai vorbesc de ce fac diferite firme Livrescu și cine mai acționează în zona asta. Deci am putea, dar aici trebuie că până la una alta noi încercăm. Noi la școală folosim lucrurile astea. Și aș pune de la un lucru extraordinar de simplu. Hai să mergem în marile licee, în marile școli și o să vedem 1001 de dulapuri pe săli, pe holuri. Dulapurile acelea sunt pline cu lucruri pe care elevul le lasă. Foarte bine. Manualul poate să rămână acolo, el își ia manualul digital cu el în tramvai, acasă, în curte, unde vrea el. Din păcate, și aici am discutat cu domnul secretar de stat Cristescu chestiunea asta, nu au fost folosite. Și, sincer să fiu, nici acum nu cred că sunt foarte folosite. Din păcate. Da, acesta este adevărul. Avem manuale.edu.ro, unde toate manualele, până la nivel de clasa 8-a inclusiv și an de an se îmbunătățesc. Sunt manualele digitale pentru toate disciplinile și revin, în format interactiv, așa cum spuneți și dumneavoastră. Nu sunt folosite. Deci tot ceea ce putem noi face este să recomandăm, să încurajăm, să trăim. Sau să tipărim mai puține manuale. Aici intrăm în altceva. Dacă tipăresc și unui copil îi dau manual și altuia nu îi dau... Bazându-ne pe ce a spus dumneavoastră și evident ce a spus și doamna Balaci, faptul că există premizele unei finanțări în zona infrastructurii unde va fi acoperită, cred că e bine să ne gândim la lucrul ăsta. E doar o sugestie, Doamne ferește. Dar vă dați seama, echitatea nu ne lasă să facem alta. Acest lucru cumva recomandați impunerea utilizării prin lipsă. Nu lipsă totală. N-am manual în format letric, sunt obligat să folosesc Sigur, digital. puteți să pilotați în niște școli unde să fie... Noi ne oferim să pilotăm și chestia asta. Da, domnul secretar de stat, să știți că schimbarea uneori doare. Sunt foarte de acord cu... întotdeauna schimbarea doare. Nimeni nu e dispus să o facă dacă nu e obligatorie. M-aș întoarce puțin la Rareș. Uite aceste manuale digitale despre care vorbește domnul director. Te-ai uitat vreodată pe ele? Le-ai văzut? Din nefericire, eu n-am văzut. Am auzit totuși de la niște foști colegi de mei mai mici care au zis că da, s-o vorbit ceva că s-ar putea recomanda să o folosi la anumite ore, dar din nefericire nu le-am folosit niciodată. Deci, nici n-am știut că avem așa ceva, sincer. Stai că n-a auzit, domnul secretar de stat, cred că trebuie să repeți. Că... Nu e problemă. Da, aș vrea să le folosesc, nu am știut că avem, sincer. Am auzit că avem, deci am știut ceva, că am avea, dar nu a fost deloc implementate. Nu știu de ce la mine în școală, de exemplu în Florești, nu le-am folosit. Și vorba aceea, acolo lângă Cluj, în Florești, aveți o comunitate implicată, inclusiv... Da, de asta spun, asta ține de profesor, asta ține de comunicarea noastră ca minister, asta ține de accentul pe care îl punem noi la traininguri, clar. Pentru că, din nou revin, degeaba avem foarte, foarte multe resurse, învățarea digitală nu este legată doar de cantitatea de resurse pe care o ai la dispoziție, ci de accesibilitatea lor și de modul în care sunt folosite. Degeaba le avem și vă dați seama, nu este ușor, dacă ele nu sunt folosite. Clar, aici avem de învățat.
Nu avem cum să tragem concluzii, nu putem decât să observăm un lucru. Iată cum s-a încins discuția aici și am plecat de la ce? De la o cercetare științifică care ne-a invitat, de fapt, arătându-ne unde sunt capcanele, după ce ar trebui să fim atenți și, de fapt, a și dat niște direcții privind importanța sau prioritizarea schimbărilor, intervențiilor pe care ar trebui să le facem. Mă bucur că există deschiderea asta în rândul sau din partea autorității, că ascultați cu atenție, că sunteți deschiși să colaborați cu societatea civilă, societatea civilă, iarăși o felicit pentru că unul din rolurile ei este, pe lângă a oferi suport comunităților, și să fie atentă întotdeauna la această chestiune pe care mulți dintre noi o uităm de multe ori. Sunt diferențe mari între zonele defavorizate și cele care sunt favorizate. La fel mă bucur că există directori de școală care își dau interesul, trag și... Da, aici ar trebui să fac, dacă îmi permiteți, 2 secunde. În discuția pe care o aveam off the record, ca să spun așa, cu domnul secretar de stat, aici are dreptate. Amprenta pe care trebuie să o simtă colegii ar trebui să vină de la conducerea școlii. Sperăm să avem cât mai mulți directori deschiși la minte, care să impună niște stiluri adaptate realității de acum, mai ales a copiilor, și de aici lucrurile cred că devin foarte simple. Aici are dreptate. O politică publică s-ar putea să fie, cum mă gândesc acum, că noua lege de educație nu o să facă profesori mai buni sau mai puțin buni. Și până la urmă ce va face în clasă va depinde de ce atmosferă va fi în școala respectivă. Corect. Avem mediu privat care furnizează suport și pentru elevi și pentru profesori, pentru pregătire. Deci datele par a fi așezate pentru a crea un sistem funcțional. Și în fine mai avem și elevi calzi, deschiși, direcți, care fac radiografii reci, uneori dure, dar care, din păcate și din fericire pentru ei, din păcate pentru sistem, preferă că le la îndemână să caute resurse singuri ca să se alfabetizeze digital. Dar ați văzut, sunt deschiși să vină, să învețe profesorii sau copiii. Sunt mai mult decât deschiși, îmi cer scuze, sunt implicați. Rareș, nu l-ați auzit având abordarea să se facă. A pus mâna și a făcut. Da? Nu alții. Jos pălăria. E perfect atunci. Așteptăm următorul studiu și sper că atunci când vom vedea următoarea cercetare, nu o să ne uităm pe aceiași predictori, nu o să avem doar aceleași probleme în discuție, ci eventual, la fel cum face această cercetare, o să facem radiografia ceva ce s-a făcut, nu ce urmează să se facă. Că de prea multe ori societatea românească suferă de boala asta. Urmează să rezolvăm problema. Vă mulțumesc foarte mult. E prima sesiune. Vă invit să deveniți acum spectatori și să-i aplaudăm.